m-am ambiționat de data asta, nu am vrut să accept nimic sub nivelul meu de experiență. E într-adevăr foarte copleșitor să te gândești la soluții într-un moment în care ești complet epuizat. În 2 luni de zile a trebuit să-mi închei toate socotelile, să-mi iau rămas bun de la prieteni, de la familie. Când am plecat atât cu mintea cât și cu sufletul deschis. Înțelegeam foarte clar că pentru mine începe un nou capitol, indiferent dacă ne convine sau nu. Situațiile în care ne regăsim la un moment dat sunt rezultatul unor decizii sau alegeri pe care le-am făcut. Bună, Simona, bine ai venit! Bună, Diana! Mulțumesc mult pentru invitație! Povestea ta mi-a adus puțin aminte și de începuturile mele în antreprenoriat, pentru că este vorba de curajul de a te avânta în necunoscut și chiar dacă poate pentru momentul nu ai ales această cale a antreprenoriatului, totuși curajul de a face un pas atât de mare la momentul respectiv pentru tine, într-o țară pe care abia o cunoșteai atunci, înseamnă foarte mult pentru oricine în viață să facă un astfel de pas. Și aș vrea să te întreb ce ai gândit în momentul acela sau de unde ți-a venit acest curaj? Nu era prima oară când făceam o astfel de mișcare. Cu mulți ani în urmă plecasem de la Iași pentru București. Acum a fost un pas asemănător, dar în complet alt registru. Cred că cei mai mulți dintre noi au primit la un moment dat o întrebare de genul: de ce nu pleci din țară? Ce te ține aici? În cazul meu, această întrebare a venit sub forma unei propuneri din partea unui om care astăzi este partenerul meu de viață, dar pe care atunci îl cunoșteam de puțin timp. A fost o propunere foarte sinceră, foarte transparentă, lucru care m-a ajutat foarte mult în decizie. Și atunci răspunsul a venit foarte natural pentru mine, foarte firesc. Nu am avut nevoie de prea mult timp de gândire. Știam exact care sunt condițiile și mi-a fost foarte ușor să accept. Lucrurile s-au mișcat extrem de repede. În 2 luni de zile a trebuit să-mi închei toate socotelile, să-mi iau rămas bun de la prieteni, de la familie, să-mi împart lucrurile și să mă îndrept către aeroport. Toate posesiunile mele au intrat într-un bagaj de cală. Îți mai amintești care au fost primele reacții ale oamenilor din jurul tău când ai anunțat că te-ai hotărât să pleci? Am testat foarte multe reacții. A fost foarte interesant pentru mine. Eu luasem deja o decizie, iar eu o comunicam. Evident că prima dată m-am îndreptat către familie, către părinți, către sora mea, apoi către prietenii apropiați și, bineînțeles, reacțiile au fost foarte, foarte diverse. Ce au avut în comun a fost încrederea asta pe care mi-au transmis-o oamenii și mi-au spus: mă, Simona, dacă tu ai ales să faci chestia asta, înseamnă că știi ce faci. O reacție foarte potrivită, de altfel. O reacție foarte potrivită. Cu siguranță, toți au avut îndoielile lor, toți au avut 1001 de întrebări, dar pentru că am reușit să le răspund convingător de fiecare dată, am văzut cum s-au relaxat și m-au încurajat să-mi urmez drumul ales. Ce făceai tu în acel moment, din punct de vedere profesional? Unde erai în România? Eram în București, eram marketing manager pentru o companie românească
care avea ceva istoric. Îmi plăcea foarte mult rolul respectiv. Și Mi-a dat îți oportunitatea amintești care era traiectoria pe care tu ți-o vedeai înainte să apară acest moment în care ai luat decizia să pleci? Care era planul tău de viitor? Planul meu era să continui să cresc pe zona de marketing și să caut oportunități care să mi se potrivească din ce în ce mai bine. Dar realizam că nu e neapărat ușor. Ce te împiedica? Ce simțeai că nu te ajută în acest proces? Uitându-mă în spate și comparând lucrurile, există o mare diferență. În Anglia, oamenii care vor să aibă succes sunt serioși în travel, sunt ajutați. Ceilalți, managerii tăi, colegii tăi, te susțin. Aici am întâlnit un spirit de echipă foarte sănătos și autentic. La noi cred că lucrurile stau un pic diferit. A venit momentul plecării. Aș vrea să știu care au fost primele lucruri care ți-au lipsit, deși cred că sub impulsul regăsirii persoanei dragi, trebuie să fi fost destul de puține lucruri care să-ți lipsească cu adevărat, dar totuși, care au fost lucrurile sau oamenii, evident în afară de familie, de care ți-a părut rău că i-ai lăsat în urmă sau cărora le-ai simțit lipsa prima dată după ce ai plecat? Când am plecat atât cu mintea cât și cu sufletul deschis. Înțelegeam foarte clar că pentru mine începe un nou capitol. Alt capitol tocmai se încheiase și știm cu toții că uneori, ca să poți merge înainte, trebuie să lași unele lucruri în urmă. Eu nu am tăiat legăturile cu țara, am familie, am prieteni, am dentist în țară, am numeroase oportunități și ocazii pentru care mă reîntorc în țară, dar în vizită. În plus că sunt la curent cu tot ceea ce se întâmplă acum la noi. Evident că aveam un stil de viață foarte diferit. Totuși am plecat de la mare capitală, unde aproape că nu se doarme niciodată. Sunt enorm de multe evenimente, sunt enorm de multe lucruri de făcut. Ai prieteni, ai cunoscuți, oriunde mergeam mă întâlneam cu cineva cunoscut și am plecat într-un loc în care nu cunoșteam decât un singur om. Și într-adevăr a fost o schimbare foarte mare la care a trebuit să mă ajustez. Deci oamenii în general și evenimentele și efervescența orașului ți-au lipsit în prima fază. Spune-mi cum a fost din punct de vedere al carierei. Cât de repede sau care au fost momentele principale prin care a trebuit să treci ca să ajungi practic și în UK, de unde plecase și în România, adică la o poziție de marketing manager? Eu în UK am căutat doar poziții de marketing manager, în ciuda anumitor recomandări pe care le-am primit. Din păcate, uneori suntem încurajați atunci când facem un astfel de pas, să optăm pentru poziții sub experiența noastră, sub calificare. Posibil pentru că ar fi mai ușor. Eu m-am ambiționat de data asta, nu am vrut să accept nimic sub nivelul meu de experiență și am reușit să găsesc poziții de marketing manager, cred că în primele 3 luni de când mă mutasem. Am început căutările chiar din ianuarie, ceea ce a fost la foarte scurt timp după ce începusem să mă adaptez treptat. Practic, era o țară nouă, o limbă nouă,
o limbă pe care eu nu o vorbeam în fiecare zi acasă, erau alte obiceiuri, o altă cultură, un alt mod de a trăi și de a face lucrurile. Lucruri la care a trebuit să mă adaptez ușor, ușor. Inclusiv în mediul profesional am întâlnit lucrurile diferite, dar, din fericire pentru mine, rezona mult mai mult cu noul mediu de aici, cu oamenii cu care am lucrat, cu modul de lucru. Care a fost momentul în care ai simțit că te-ai integrat? Îți mai aduce aminte dacă a fost doar un moment sau o suită de momente? Să știi că mi-a luat ceva timp să conștientizez că trec printr-un proces de adaptare. Nu cred că am realizat exact când m-am integrat. A fost un proces continuu și este în continuare. În continuare caut să mă adaptez, să mă integrez cât mai bine în noua societate. Din punctul tău de vedere, pentru cineva care vine dintr-o cultură ca a noastră, care sunt principalele, să le spunem așa, bariere sau lucruri pe care trebuie să le depășim pentru a putea funcționa într-o nouă cultură, cum este cea britanică? Aici sunt apreciate persoanele cu o atitudine pozitivă, persoanele cu care te poți înțelege ușor, maleabile, flexibile. Cred că asta e ceea ce m-a ajutat foarte mult și pe mine în obținerea joburilor, pentru că pe lângă experiența de marketing pe care o acumulasem, competențele pe care le dobândisem, am observat că eram apreciată pentru capacitatea mea de adaptare, pentru flexibilitate, pentru firea asta prietenoasă și easygoing. Asta e ceea ce caută. Și nu în ultimul rând pentru valoarea adăugată. Atunci când devii nou membru al echipei, contează foarte mult ce poți aduce ca valoare, atât ca profesionist, dar și pe partea personală. Dacă ar fi să te uiți un pic în urmă, ți se pare că în România ți-ar fi fost, adică ai fi ales o altă traiectorie până la urmă din punct de vedere profesional? Pentru mine marketingul nu a fost prima opțiune. Eu am început să lucrez în bănci, am lucrat față în față cu clientul, am lucrat în vânzări, am avut și o bogată experiență într-o agenție de publicitate, o bine cunoscută agenție, ca apoi să aleg marketingul și să descoper din ce în ce mai mult din tainele lui și cât de mult îmi place și mi se potrivește ca profesie. Faptul că ai ales totuși să rămâi în marketing se datorează plecării, poate, în Anglia? E posibil să fi contribuit. Mi-a fost ușor pentru că având ceva experiență de marketing în România, am văzut lucrurile astea ca o continuitate. Am avut un fir pe care să merg. Hai să vorbim despre primul tău proiect mare de impact gestionat în UK. Aș vrea să-mi spui, față de tot ce știai tu din România, care au fost lucrurile care te-au surprins aici, efectiv, din punct de vedere profesional și poate dacă ai anumite observații legate de publicul englez, efectiv oamenii cărora te adresezi, dacă te-au făcut să-ți pui anumite întrebări ca om de marketing și să ai anumite conștientizări care să te ajute să faci lucrurile diferit, altfel, față de cum le făceai tu în mod normal. Sincer să fiu, diferențele nu sunt majore. Sunt ceva diferențe și, în primul rând, diferențele pleacă de la oamenii cu care lucrezi. Cred că pentru mine asta a avut cel mai mare impact. Vii dintr-o cultură diferită, într-un loc unde oamenii deja poate se cunosc între ei, poate au deja stabilit un mod de lucru. Se merge foarte mult pe skill-uri complementare. Se lucrează mult în echipă, se lucrează foarte mult cu alte echipe. Marketingul lucrează foarte îndeaproape cu cei de la vânzări sau cu cei de la tehnic sau cu cei de la produs, de dezvoltare de produs, depinde de profilul companiei, dar echipele lucrează foarte mult între ele.
Și chestia asta asigură o comunicare mai bună, asigură că lumea este cumva aliniată, că lumea cunoaște care sunt obiectivele companiei și în funcție de aceste obiective, tu ca om de marketing îți poți stabili mult mai ușor obiectivele tale, golurile, ceea ce vrei să obții. Evident că toată lumea aici e focusată pe creștere, pe lead-uri, vor să generezi cât mai mulți clienți. Când vine vorba de comunicare, e apreciată foarte mult comunicarea autentică. Clientul este întotdeauna în centru. Și tot ceea ce se face pentru client. Încerci să te asiguri că ai un site care este user-friendly, informația este ușor de găsit, că informația are valoare. Serviciile, se pune foarte mult accent pe serviciile pe care le oferi clientului tău, începând de la modalitățile de contactare, dar și servicii post-vânzare sunt foarte Am o importante. curiozitate aici, apropo de servicii și de... Ai văzut ceva care să-ți atragă atenția în mod pozitiv în zona de customer experience? De felul în care ne oferim serviciile, pentru că este posibil să fie companii care oferă același serviciu, dar probabil că modul în care le oferim face o foarte mare diferență. Ai văzut ceva deosebit, diferit? Este diferit. Sunt foarte multe companii care oferă aceleași servicii și unul dintre diferențiatorii cheie e exact acest customer service. Review-urile pe care le primești și loialitatea pe care o câștigi alături de la clientul tău, pentru că asta este ceea ce menține companiile în piață sau le ajută să se dezvolte, să crească. Sunt curioasă dacă, fie în calitate de client, fie în calitate de om de marketing, ai văzut sau ai beneficiat de o astfel de tactică mai deosebită de customer service. Și dacă poți să ne dai un exemplu. Customer service-ul în UK este foarte bun. Este absolut genial. Întotdeauna ți se vorbește foarte frumos. Foarte frumos, oamenii vor să te ajute cu adevărat și întotdeauna se încearcă găsirea unei soluții. Ești nemulțumit de un produs pe care l-ai cumpărat, poți să-l returnezi gratuit. Ai perioadă de grație în care poți să-l returnezi și să primești banii înapoi fără nicio explicație. Contează foarte mult. Ca și client te face să revii. Evident, sunt niște costuri pe care compania le suportă, dar sunt până la urmă costuri de retenție, nu? A Ține un clientului. client să revină la tine. Contează foarte mult. Cred că un procent covârșitor îl reprezintă acest customer service, e ceea ce fac. Chiar dacă produsul nu este excelent, dar customer service-ul este peste medie, ești determinat să revii. Pentru că în cele din urmă, ceea ce probabil contează pentru cei mai mulți dintre consumatori este felul în care s-au simțit când au interacționat cu acea companie. Absolut, absolut. Adică ești tratat cu respect și înainte să le devii client și după ce le-ai devenit client și pe durata relației pe care o ai cu compania respectivă și alegi să folosești serviciile lor sau produsele lor și vorbim inclusiv de furnizori de utilități, inclusiv de asiguratori, nu doar, știi, shoppingul uzual. E cumva o normă generalizată și, într-adevăr, serviciile sunt foarte bune și e unul din motivele pentru care te țin aproape. Pe parcursul pe care tu ai reușit să ți-l creezi din punct de vedere profesional în Anglia, ai reușit să identifici o persoană sau mai multe care să-ți fie mentor din punct de vedere profesional? Încă nu mi-am întâlnit mentorul. Am aplicat de curând la un program de mentorat, tocmai pentru că
îmi doresc să fac alegeri din ce în ce mai bune pentru cariera mea. În schimb, am avut eu ocazia să mentorez colegi mai tineri, aflați la început de carieră, dar mai mult decât atât am întâlnit lideri, am întâlnit manageri direcți care m-au susținut, au crezut în mine, m-au încurajat să mă dezvolt, să cresc, mi-au dat acces la traininguri, la programe și chiar unul dintre managerii mei m-a îndrumat către continuarea studiilor. Așa că astăzi, mulțumită lui, am o diplomă, o certificare ca profesionist în marketing obținută cu Chartered Institute of Marketing. Cum vezi viitorul în cariera ta? Cum se vede viitorul de aici înainte? Sunt foarte optimistă în privința viitorului și știu sigur că atât timp cât voi continua să rămân un profesionist, să fac treaba bine, să aduc valoare în echipa în care lucrez, oportunitățile nu vor conteni să apară și sigur că am în minte un parcurs și cine știe, poate în câțiva ani voi fi în poziția de a oferi consultanță. Tot vorbeai de antreprenoriat. Posibil Asta în mintea mea era fix această întrebare, dacă te vezi tot în marketing sau vrei să alegi altă direcție. Acum înțeleg că este posibil să mergem spre partea aceasta de antreprenoriat, pentru care te felicit și îți doresc mult succes. Mulțumesc mult! Uite, o să încep eu o propoziție și tu o continui, cum consideri. Englezii sunt cu mult bun simț, politicoși și cu respect față de cei din jur. Dacă ar fi să te uiți puțin la toată experiența ta de până acum, care ar fi lecția pe care consideri că ai învățat-o cel mai greu? Cred că cel mai greu este să îți schimbi felul în care te poziționezi în anumite situații, mindset-ul, postura de victimă. Sunt doar câteva exemple care au fost extrem de greu de schimbat. Inclusiv felul în care relaționezi cu oamenii aici este diferit de cum relaționăm noi. Pentru că dacă în România ești apreciat ca fiind direct, atunci când ești direct sau când spui verde în față, aici este total opus. Aici exact e la polul opus. Se apreciază onestitatea, dar ea trebuie spusă cu gentilețe. Trebuie spusă cum trebuie. Într-un mod care să nu-l rănească emoțional, poate, pe celălalt. Absolut. Absolut. Lucrurile aici sunt tratate cu mai mare sensibilitate și de asta vorbeam de respect. Oamenii, când spun că oamenii aici te respectă și se respectă între ei, se respectă foarte mult. Spațiu personal, nu vei primi niciodată întrebări incomode, nu e nimeni intruziv cu întrebările. E un respect foarte sănătos, care ajută foarte mult să te simți în lacul tău. Mi-a rămas în minte ceva ce mi-ai spus mai devreme apropo de ideea aceasta de a te desprinde de postura de victimă, care, din punctul meu de vedere, pentru orice tip de profesionist, nu doar pentru cei din marketing, poate să însemne un foarte mare avânt, atât pe plan personal cât și pe plan profesional. Poți să îmi spui care a fost momentul în care pentru tine s-a făcut acest click, în care ți-ai dat seama că eu trebuie să ies din această postură de victimă? E un subiect cu care
Vorbești cu oarecare dificultate pentru că a avut un impact foarte puternic. Viața sau contextul de viață de la un moment dat m-a dus într-o situație în care a trebuit să accept o poziție sub potențialul meu, sub nivelul meu de calificare. Și acest lucru m-a afectat foarte mult, atât personal cât și profesional. A fost un setback, iar personal m-a menținut pe parcursul câtorva ani într-un impas financiar, social, emoțional. Mi-a fost extrem de greu în acea perioadă, eram singură, departe de familie și fără niciun pilon de susținere. Eram poate și la vârsta la care abia începi să-ți pui întrebările. Cine sunt eu? Ce vreau de la viață? Încotro mă îndrept? O vârstă la care poate încă bagajul emoțional al adolescenței, al tinereții încă e foarte prezent, foarte, foarte aproape. Mi-a fost într-adevăr foarte greu să conștientizez unde sunt, de ce sunt acolo, pentru că, indiferent dacă ne convine sau nu, situațiile în care ne regăsim la un moment dat sunt rezultatul unor decizii sau alegeri pe care le-am făcut. Conștient, mai puțin conștient, dar suntem acolo pentru că ne-am condus singuri acolo. E foarte greu să-ți asumi acest lucru. E mult mai ușor să vezi, să-i vezi pe cei care aparent contribuie la situația ta și mai puțin, pentru că e foarte dureros să te uiți la tine și să-ți conștientizezi aportul, contribuția la situația în care ești, să te regăsești. Mi-ar plăcea dacă poți să ne spui ce ți-ai spus, de fapt, care a fost gândul efectiv pe care l-ai avut în momentul în care ai făcut acest pas în față și ai zis, gata, până aici a fost. Da, țin minte că a fost un moment în care am simțit cuțitul la os. Eram într-un impas și într-un moment atât de jos încât nici măcar nu mă mai puteam privi în oglindă. Totul era chinuitor, absolut totul. Și a venit acel moment în care chiar am spus până aici și am luat decizia de a-mi da demisia din locul de muncă în condițiile în care îmi lipsea acea plasă financiară, dacă vrei. Mulți ar putea spune că a fost nesăbuit, pentru că nu poți să pleci de la un loc de muncă fără să ai altceva sau fără să ai niște economii din care te poți întreține. Eu a trebuit să fac chestia asta pentru că nu mai puteam. Uite, aici aș vrea și eu să fac un mic sharing cu tine, pentru că suntem oameni și sunt convinsă că mulți dintre cei care ne urmăresc au trecut prin astfel de momente și plecând de la cum a fost pentru mine, aș vrea să vedem cum ai reușit tu, de fapt, să începi din nou să urci pe această scară a stimei de sine, a siguranței de sine. Eu mi-amintesc într-un moment destul de asemănător cu cel despre care ai povestit tu, că efectiv mi-am dat voie să nu am nicio soluție și să accept că astăzi nu am nicio soluție, dar să fiu conștientă că mâine este posibil să găsesc o soluție și că ceea ce trebuie să fac în momentul prezent este doar să mă uit la fix următorul lucru pe care l-am de făcut în ziua respectivă ca să reușesc să exist. De tipul să-mi fac patul, să merg la piață, să văd ce am de făcut. În momentul acela eu urma să-mi predau o ultimă lucrare pentru absolvirea unei școli și chiar aveam de lucru la ea. Și atunci, ok, să văd ce mai am de făcut pentru lucrarea respectivă. Și am avut marea surpriză să înțeleg peste un timp că tocmai faptul că m-am concentrat pe aceste lucruri micuțe și care erau imediat necesare în viața mea, că odată ce m-am concentrat pe ele, am reușit să intru într-un mindset și într-un context
în care am văzut și soluții ulterioare pentru situația generală destul de grea pe care o aveam la momentul respectiv. Sunt curioasă cum a fost la tine această reajustare, ca să zic așa. În linii mari a fost foarte similar. E într-adevăr foarte copleșitor să te gândești la soluții într-un moment în care ești complet epuizat și simți că toată energia ta s-a dus. Chiar că te lupți pentru supraviețuire, pentru încă o zi. Probabil una dintre cele mai bune metode e să iei lucrurile puțin câte puțin și să te gândești, așa cum ai zis, pentru mâine, pentru poimâine, de pe o zi pe alta, să iei lucrurile încet, încet, încet. Uneori scenariile pe care le avem în minte sunt mult mai rele decât realitatea, dar știam sigur că decizia pe care o luam era cel mai bun lucru pe care îl puteam face pentru mine în momentul respectiv. Și s-a dovedit că odată ce am luat decizia de a pune capăt unei relații de muncă, am scăpat de un stres enorm, am câștigat timp în care am putut să mă odihnesc, în care am putut să îmi limpezesc gândurile, am adunat curajul de a cere ajutor acolo unde știam că chiar pot primi un ajutor real pentru a continua, pentru a merge mai departe. Și puțin câte puțin lucrurile s-au așezat. Dar a fost foarte important să iei acea decizie. A fost foarte important pentru mine să fiu tranșantă, să îmi dau seama că, ok, nu știu exact cum se vor sfârși lucrurile sau cum voi continua, dar știu sigur că acel capitol trebuia încheiat cât mai repede. Dacă ar exista posibilitatea să fii acum față în față cu tine de atunci și să-ți dai un sfat, ce ți-ai spune? Mi-aș reaminti că sunt o persoană plină de resurse, că întotdeauna am găsit ieșirea din impas, modul de a ieși, că sunt norocoasă, că am oameni în jurul meu care țin foarte mult la mine și care mă susțin și că lucrurile vor fi întotdeauna mai bine sau spre bine.